Bună ziua, dragi elevi! Astăzi vom învăța despre pronumele personal de politețe. După cum vedeți, un proverb românesc spune că politețea este calitatea omului bine crescut. Dacă ne amintim, din cele învățate anterior, am aflat că pronumele personal este partea de vorbire care ține locul unui substantiv. Țineți minte faptul că pronumele dânsul, dânsa, dânsii, dânsele sunt pronume personale și nu pronume personale de politețe. Tot în lecțiile anterioare am învățat că pronumele personal își schimbă forma după gen, număr și persoană. Astăzi vom trece la pronumele personal de politețe. Există cuvinte prin care ne exprimăm respectul față de persoanele cu care sau despre care vorbim. Aceste cuvinte se numesc pronume personal de politețe. Folosim pronumele personal de politețe în locul numelor persoanelor pentru a exprima respectul față de acestea. Care sunt formele pronumelui personal de politețe? Avem astfel, la persoana a doua, numărul singular, dumneata, dumitale, dumneavoastră. La persoana a doua, numărul plural, dumneavoastră. La persoana a treia, numărul singular, dumnealui, dumneaei. La persoana a treia, numărul plural, dumnealor. După cum vedeți, formele pronumelui personal de politețe au și prescurtări.